Ce alimente ar duce la scăderea sau creșterea tensiunii arteriale? În primul rând, o dietă sănătoasă și echilibrată include reducerea aportului de sare și grăsimi animaliere, creșterea aportului de fructe și legume, o dietă echilibrată care ar conține calciu, natriu, magneziu și cât mai mult sport combinat cu dieta. Aportul de sare necesar fiecărui om sănătos constituie 3-5 grame de sare pe zi. Deci unui pacient hipertensiv este suficientă sarea care se conține în alimentele naturale, fără a fi necesară suplimentarea cu sare pe parcursul a 24 de ore. O dietă bogată în fructe și legume și mai puține grăsimi animaliere ar menține un nivel normal și corect al colesterolului în sânge. Studiile au demonstrat că 25 de grame de ciocolată neagră pe zi reduc nivelul tensiunii arteriale. La fel, produsele din pește de mare, în special ton, somon, care conțin acizi grași omega-3 poliinsaturați, reduc valorile tensiunii arteriale. Este foarte important de atras atenția alimentelor care conțin un supliment de caliu. Este corect să consumăm cât mai multe legume verzi de genul spanacului, fasolea verde, conopidă, brocoli, preparate pe bază de caliu, cum ar fi persicii, prunele, bananele. Este foarte important ca să consumăm lactate, dar lactate mai puțin grase, de un procent scăzut de grăsime, care ar conține mai mult calciu. Magneziu îl vom folosi din cerealele integrale, în special în semințe de dovleac, semințe de floarea soarelui, în nuci, migdale și alune.